Salutare și bine ați venit pe canalul nostru! Astăzi vom explora în profunzime cum puteți naviga cu succes prin schimbare și să stăpâniți transformarea digitală în compania voastră folosind managementul eficient al schimbării, o abordare fundamentală pentru orice organizație care vrea să rămână relevantă și competitivă în era digitală. Într-un context în care tehnologia evoluează cu o viteză fără precedent și în care presiunea pentru inovare, eficiență și adaptabilitate devine tot mai mare, digitalizarea nu mai este doar o opțiune, ci o condiție esențială pentru supraviețuire și dezvoltare pe termen lung. Transformarea digitală nu se limitează la implementarea unor noi tehnologii sau la automatizarea unor procese, ci presupune o schimbare profundă a modului în care organizația funcționează la toate nivelele, de la procesele interne și structura organizațională, până la cultura companiei, modul de gândire al angajaților și relația cu clienții. În multe cazuri, succesul sau eșecul unei inițiative de transformare digitală nu depinde de tehnologia în sine, ci de modul în care oamenii reacționează la schimbare, de cât de bine sunt pregătiți, motivați și susținuți să adopte noile instrumente, procese și mentalități, ceea ce face ca managementul schimbării să fie cheia oricărei transformări autentice. Negocierea cu adevărat eficientă prin transformarea digitală începe cu o analiză minuțioasă a proceselor interne, a culturii organizaționale și a gradului de pregătire pentru schimbare. Este esențial să identifici clar zonele în care tehnologia poate aduce valoare reală și să stabilești priorități strategice, astfel încât investițiile să fie direcționate către acele arii care pot genera cel mai mare impact asupra performanței și competitivității companiei. Construirea unor parteneriate solide cu furnizori de soluții digitale, dar și cu consultanți specializați în change management, devine indispensabilă pentru a ghida organizația prin fiecare etapă a transformării, de la evaluarea inițială până la implementarea și consolidarea schimbării. Transformarea digitală nu este un proiect izolat sau un efort punctual, ci un proces continuu de adaptare și învățare care implică întreaga organizație și necesită o viziune clară, leadership autentic și implicarea tuturor nivelurilor ierarhice. Un aspect crucial este recunoașterea faptului că tehnologia, oricât de avansată ar fi, nu poate compensa lipsa de leadership, de viziune sau de implicare a oamenilor, iar succesul depinde de capacitatea de a integra schimbarea în cultura organizațională și de a construi o mentalitate deschisă la inovație și adaptabilitate. Tipurile de schimbare digitală care necesită un management eficient al schimbării sunt extrem de variate, iar fiecare aduce de sine provocări specifice care trebuie anticipate și gestionate cu atenție. Digitalizarea proceselor operaționale presupune trecerea de la proceduri manuale la fluxuri de lucru automatizate, ceea ce poate genera rezistență din partea angajaților obișnuiți cu metodele tradiționale și poate crea anxietate legată de pierderea controlului sau de siguranța locului de muncă. Implementarea de noi platforme software sau tehnologii, precum soluțiile cloud, inteligența artificială sau automatizările, poate evidenția un deficit de competențe digitale în rândul angajaților și poate necesita programe complexe de training și upskill pentru a asigura o tranziție lină și eficientă. Schimbarea modelului de business, cum ar fi trecerea de la vânzarea de produse la furnizarea de servicii digitale sau la modelele de tip abonament, poate provoca incertitudine și rezistență nu doar la nivel operațional, ci și în rândul managementului, care trebuie să-și redefinească rolul și obiectivele și să gestioneze impactul asupra strategiei și structurii organizaționale. Transformarea digitală a modului în care organizația interacționează cu clienții prin canale digitale, automatizări de marketing sau platforme de self-service poate afecta profund cultura organizațională și necesită o abordare atentă a schimbării, astfel încât toți membrii echipei să înțeleagă și să susțină noua direcție, să fie motivați să adopte noile procese
și să contribuie activ la succesul transformării. Beneficiile unui management eficient al schimbării în contextul transformării digitale sunt profunde și se reflectă atât în succesul proiectelor tehnologice, cât și în sănătatea pe termen lung a organizației. Un management eficient al schimbării crește semnificativ rata de adoptare a noilor tehnologii și procese, reducând rezistența și anxietatea angajaților, ceea ce duce la o tranziție mai rapidă și mai lină, cu impact pozitiv asupra productivității și satisfacției la locul de muncă. Asigurarea unei continuități a operațiunilor și minimizarea impactului negativ asupra productivității sunt esențiale pentru a evita blocajele, confuziile sau scăderea moralului în perioadele de tranziție, iar un management eficient al schimbării facilitează acest proces prin comunicare constantă, training și suport personalizat pentru angajați. Îmbunătățirea comunicării și colaborării între departamente este un alt beneficiu major, deoarece managementul schimbării presupune implicarea activă a liderilor, facilitarea dialogului și crearea unui climat de încredere și deschidere, ceea ce stimulează inovația și adaptabilitatea la toate nevoile organizației. Creșterea nivelului de engagement al angajaților este un rezultat direct al unui change management bine implementat, deoarece oamenii se simt implicați, ascultați și sprijiniți în procesul de adaptare, ceea ce consolidează cultura organizațională în jurul valorilor de inovație, flexibilitate și învățare continuă. Un management eficient al schimbării contribuie la atingerea obiectivelor strategice ale transformării digitale, maximizând ROI-ul investițiilor în tehnologie, reducând timpul de implementare și accelerând obținerea beneficiilor competitive pe piață, iar pe termen lung, organizațiile care investesc în change management dezvoltă o capacitate internă de adaptare rapidă la noi tehnologii și tendințe, devenind mai reziliente și mai pregătite pentru viitoarele valori de schimbare. Riscurile asociate transformării digitale, fără un management eficient al schimbării, sunt semnificative și pot compromite nu doar proiectele tehnologice, ci și stabilitatea și competitivitatea organizației. Unul dintre cele mai frecvente riscuri este rezistența la schimbare din partea angajaților, care poate lua forme subtile de la lipsa de implicare și scăderea productivității, până la sabotaj activ sau plecarea talentelor cheie, ceea ce poate afecta grav moralul și coeziunea echipei. Lipsa de aliniere între leadership și echipe poate duce la fragmentarea eforturilor, la incoerență în implementare și la conflicte interne care subminează autoritatea și credibilitatea managementului. Iar aceste probleme pot escalada rapid în lipsa unei strategii clare de change management. O altă consecință negativă este scăderea moralului și a încrederii în companie, mai ales dacă schimbările sunt percepute ca fiind impuse de sus, fără consultare sau fără a ține cont de nevoile reale ale angajaților, ceea ce poate duce la creșterea fluctuației de personal și la pierderea talentelor valoroase. În lipsa unei strategii clare de change management, costurile suplimentare pot crește rapid, atât din cauza întârzierilor și a refacerii proceselor, cât și din cauza pierderii oportunităților de piață sau a deteriorării relațiilor cu clienții, iar eșecul în atingerea obiectivelor strategice, pierderea avantajului competitiv și chiar declinul financiar sunt riscuri reale pentru organizațiile care tratează superficial managementul schimbării în contextul transformării digitale. Pentru a minimiza aceste riscuri, este esențial să investești în training și dezvoltare, să comunici constant și transparent, să implici lideri și să monitorizezi atent progresul fiecărei etape a transformării, astfel încât să poți ajusta rapid direcția atunci când apar obstacole sau rezistență neașteptată. Implementarea cu succes a managementului schimbării în transformarea digitală presupune parcurgerea unor etape bine definite, fiecare având un rol esențial în asigurarea unor tranziții eficiente și sustenabile. Prima etapă este pregătirea organizației pentru schimbare, care implică atât pregătirea logistică, cât și cea culturală,
pentru a face buy-in-ul angajaților și a reduce rezistența la schimbare, ceea ce presupune evaluarea gradului de maturitate digitală, identificarea punctelor forte și a vulnerabilităților, precum și dezvoltarea unei viziuni clare și inspiratoare care să motiveze întreaga organizație. Urmează dezvoltarea unui plan strategic de schimbare, care să includă obiective măsurabile, indicatori de performanță, echipe de proiect și un calendar realist pentru implementare, astfel încât fiecare etapă să fie monitorizată și ajustată în funcție de feedback și rezultate, iar comunicarea viziunii și a beneficiilor este esențial pentru a menține angajații informați, motivați și implicați. Implicarea liderilor de schimbare și a angajaților de influență din fiecare departament ajută la depășirea barierelor și la accelerarea adoptării noilor procese, iar generarea de succese rapide, celebrarea micilor victorii și extinderea treptată a transformării pe măsură ce organizația se adaptează sunt pași critici pentru a menține momentumul și a asigura sustenabilitatea schimbării. În final, instituționalizarea schimbării prin training continuu, actualizarea politicilor interne, integrarea noilor competențe în evaluarea performanței și monitorizarea constantă a progresului asigură că transformarea digitală devine parte integrantă din ADN-ul organizației și nu doar un proiect temporar sau o reacție la presiuni externe. Alegerea partenerilor potriviți prin managementul schimbării și transformarea digitală este un factor cheie pentru succesul pe termen lung. Este important să colaborezi cu consultanți și furnizori care au experiență dovedită în proiecte similare, care pot oferi nu doar soluții tehnologice, ci și suport pentru dezvoltarea competențelor interne, management a rezistenței la schimbare și creșterea unei culturi organizaționale orientate spre inovație și adaptabilitate. Evaluarea partenerilor trebuie să țină cont de portofoliul acestora, de referințele din piață, de capacitatea de a personaliza soluțiile în funcție de specificul organizației și de disponibilitatea de a oferi suport pe termen lung, nu doar pe durata implementării tehnologiei. Iar colaborarea strânsă și transparentă cu partenerii asigură transferul de know-how, adaptarea la specificul local și creșterea șanselor de succes ale proiectului de transformare digitală. Prin abordare detaliată a fiecărui aspect, de la definirea strategiei de schimbare, comunicare, training, implicarea liderilor și monitorizarea progresului, companiile pot transforma managementul schimbării într-un motor de succes pentru transformarea digitală, accelerând inovația, creșterea și adaptarea la noile realități ale pieței. Dacă vrei să afli cum poți implementa managementul schimbării eficient în organizația ta sau să vezi exemple concrete de succes de transformare digitală, lasă-ne întrebările tale în comentarii sau contactează-ne pentru o analiză personalizată a proceselor tale de business.